Subiectul acestui dialog este noua dumneavoastră carte care are un titlu interesant, Post-Human Dada Guide, Sarah and Lenin Play Chess, care a văzut de curând lumina tiparului. De ce o carte sau un ghid despre dadaism? Dadaismul, în dadaism eu găsesc tot ce mă interesează. Găsesc avantgarda română din începutul secolului 20, care este neglijată în România și în Statele Unite, și găsesc în ea și o bună ocazie ca să vorbesc despre ideile secolului 20, de care încă nu ne-am despărțit. Tristan Tzara, evreu român, born în Moinești, născut în Moinești, este unul dintre cele mai importante figuri artistice ale secolului 20. Când s-a refugiat în Zurich în anii primului război mondial, în 1915, l-a întâlnit pe Lenin, care era deja un om de vârstă mijlocie, și cum Zurichul era plin de refugiați de atunci, am imaginat că într-o cafenea din Zurich ei au jucat șah, ceea ce făcea toată lumea aia de refugiați și exilați și spioni și fumători și visători și poeți și artiști. Și în jocul ăsta de șah dintre Țara și Lenin am găsit un simbol pentru toate ideile care s-au bătut între ele în secolul 20 și care continuă să se bată idei despre artă și despre ideologie. Pentru mine, român, evreu, poet și admirator al avantgardiștilor de la începutul secolului, a fost subiectul perfect. Deci cartea, din câte înțeleg, este un ghid și o interpretare personală, o zugrăvire a ceea ce înseamnă dadaismul nu numai în trecut, ci și în prezent. Exact. Este un ghid la dadaismul istoric, dar este și un manual, într-un fel, pentru cum să trăim sau să supraviețuim în secolul nostru. Americanii sunt în criză economică, financiară, de locuri de muncă, la fel și românii. Credeți că mai au oamenii timp sau chef de citit pe timp de criză, mai ales când vorbim despre dadaism? Avem nevoie de dadaism mai mult decât tot timpul în crize se manifestă calitatea salvatoare a artei. Din cauza că arta procedează altfel decât economia. Arta procedează printr-o economie spirituală, printr-o filosofie a jocului, a comunității. Toate valorile astea de care nu ne aducem aminte când lucrurile stau bine și alergăm după bani. Cred că dar s-a născut în mijlocul unei crize mondiale, în mijlocul primului război mondial, și ei au negat cu inversionare logicile economiilor din prejur, fiindcă ei vedeau cum se duc la război aceste economii. Au văzut ei și cum ideologiile economice duc la război, cum cea lui Marx și Lenin au dus la un război aproape permanent în tot secolul 20. Așa că asta nu numai că trebuie să avem timp pentru ea în mijlocul crizei, avem nevoie de ea. Cartea este în limba engleză, o să apară o ediție și în limba română? Da, apare ediție în limba română tradusă de Iona Avazani la Curtea Veche, probabil la toamnă. Cred că o să fie destul de controversată în România, fiindcă una dintre preocupările mele în carte este sărăcia de comentarii despre avantgardismul românesc. Noi avem critici extraordinari în România care reflectă și se gândesc mult despre literatura mai tradițională, dar nu sunt foarte puțini care se ocupă de avantgardă, și asta cred că e un păcat,
fiindcă în lume România e bine cunoscută mai mult prin avantgardă. Ați emigrat de foarte mulți ani din România și la o vârstă la care mulți se integrează foarte bine și chiar sunt asimilați complet în țara de adopție. Multe din cărțile dumneavoastră evocați însă sau faceți referire frecventă la România, ceea ce nu este puțin lucru. Ce vă face să fiți încă așa de atașat de România? Well, eu am crescut în Sibiu, care e oraș iubit al meu. M-am considerat totdeauna sibian, ardelean, român, evreu și american. La vârsta de 20 de ani, când am ajuns în America, am vrut să văd cât pot despre țara mea nouă, dar n-am uitat nimic din cum am crescut. Și când am avut ocazia să mă întorc în 1989, ca să fac reportaje despre așa zisa revoluție română, am reprins legătura cu limba și cu scriitorii români și nu mi s-a părut niciodată o ruptură sau o contradicție între toate identitățile acestea pe care le-am enumerat. Nu mi se pare că trebuie să abandonez una pentru alta și să nu cred în asimilare, cred în adăugare. Însă trebuie să spunem că ați avut totuși o dezamăgire în momentul în care ați ajuns în România, pentru că România pe care aveați în minte și în suflet când ați emigrat nu mai era aceeași cu care v-ați întâlnit la întoarcere. Ați putea să vă asemănați într-un fel cu prințul din bazmul lui Ispirescu, tinerețe fără bătrânețe, care se întoarce și găsește o lume complet schimbată și necunoscută, nu-i așa? Nu chiar așa de radical. Nu mă așteptam moarte acolo. E adevărat, dar... Dar nu a fost. A fost o dezamăgire naturală, fiindcă așa cum fiecare copil care se întoarce în sat sau la școala unde a crescut, o vede mai mică și mai modestă decât era în memoria lui de copil. Așa că dezamăgirea a fost pe de o parte naturală, pe de altă parte a fost o altă lume, fiindcă 25 de ani e mult timp și între timp s-au schimbat multe lucruri în România. Oamenii au trăit sub o tiranie care le-a schimbat într-un multe feluri modul de comportament în viață, le-a schimbat fizic orașele și spațiile unde locuiau și limba s-a schimbat în 25 de ani, așa că am întâlnit o lume nouă, dar n-a fost dezamăgerat, a fost numai un pic de trezire din nostalgia ale copilărești. În ce măsură mai păstrați legătura cu România? Acum țin legătura cu România tot timpul, permanent, fiindcă mi se traduc cărțile. Am început să scriu din nou în limba română. Am scris un interviu cu teologul Robert Lanzu din Timișoara, o carte care a apărut sub titlul Miracol și Catastrofă, care a fost scrisă în întregime în limba română. Și am scris acum și o poezie pe internet cu poeta clujeancă Ruxandra Cesereanu, se cheamă Submarinul Iertat. A fost publicată în România de editura Brumar. Eu am tradus-o aici în engleză și a apărut chiar acum o lună la editura Black Widow Press. Traducerea ea mea, am tradus și partea Ruxandrei și partea mea, așa că a fost destul de greu. A fost un lucru dificil, dar e o carte foarte frumoasă. Va trebui să reamintim oamenilor că luna aceasta și cea viitoare o să faceți un tur al Americii cu această carte și că de fapt aveți un site pe unde poți să afle mai multe informații. Da, codrescu.com codrescu.com și sau revista corps.org da, și... pe care o editez, redactez de 25 de ani. Și de asemenea vă pot asculta pe postul național de radio.
Da, și la radio pot să mă ascult, așa că dacă oamenii sunt interesați, pot să-i copleșesc cu lucrările și cu vorbele tale, dar sper că unele ajung la inima în loc să cadă.